Eu sunt Radu Rusu și astăzi jucăm un joculeț care este foarte interesant. Îi mulțumesc lui Andrei de Aventuri că el mi-a arătat jocul și astăzi vreau să ne facem artilerie, adică tipul care o să aruncăm cu artilerie. Îi mulțumesc foarte mult lui Andrei cu aventurile lui Andrei sau jocul cu Andrei sau nu mai țin minte, omul meu și-a spus atâtea trilioane din nume, nici mai pot să... Bine, o să zicem doar și simplu Samurai, pentru că ăsta e singurul nume care îl mai am eu încă în cap. Ideea este că în jocul ăsta este un fel de joculeț care simulează primul război mondial, pentru că bine, ideea este că jocul ăsta e așa, e halul de realistic, de trebuie să te bea apă, să ai grijă de tine, chiar trebuie să, la un moment dat chiar o să te murdărești pe față. Da, aici e glonțul de la artilerii. Să mă lua inventorii și mi-a și o lanternă cu mine. Așa. Aolei, inamicii, n-am cum să mă bag cu dânși, pentru că problemă, eu nu s-a armat. Acolo mi este artileria. Eu nu mă pot bate cu dânșii. Motiv pentru că eu sunt tipul care trebuie să mă duc la artileria aia. Deci eu sunt cumva artilerist, cumva. Ideea este că pe unde de uiți, caracterul tău, uite, chiar e mișto jocul. Deci adică îi mulțumesc foarte mult, mie felul de jocuri îmi plac. Tot că sunt extrem de realistice, dar cumva arată și realitatea din fronturile care au existat în războiile astea. Primul și a doilea. Bine, a doilea a fost ceva mai distrugător decât primul. Bine, primul a început din pușcarea unui regi, parcă Austro-Ungarii, că sârbii, numai sârbii parcă aveau un numit mafie numită Mâna Neagră, sau parcă așa, nu mai țin minte clar cum era în mafia respectivă. De eu încerc acum, dacă nu mă credeți, să mă urc uite așa și să mă duc la artilerie, că eu nu mă pot duce să mă la artilerie acum, în momentul ăsta. Și acolo mi este treaba oficială, acolo mi-e munca mea, într-un fel, dacă n-ați înțeles. Și asta este glonțul de artilerie, flash. Ideea este că, da, ca să te speli pe ecran, trebuie să apeși pe și simplu pe ecran, și simplu să dispeli la față. Bun. Eu am barbă, stai. Îmi crește barba. Ce chestie. Ok, hai să dăm cu tragem și noi ăla, cu artileria. Pentru că inamicii au început de acum să ne împuște, de acum hai să ne împușcăm și noi la fel. Pentru că într-un război trebuie să ai peste tot. Numai de ăștia oameni care trag, trebuie să fiu și din ăștia care să te ajute din spate. Ai treaba. Deci cumva ne ajutăm ne ajutăm oamenii din spate. După artilerist o să ne facem și... Ideea e că e periculos la faza asta, când ești ăsta care trage la artilerie, că poate să fac un atac de la puternic, care nu poți fi atent. Bine, la finalul meciului știu că îți arată câți oameni au murit în războiul ăsta. Bine, într-un război sincer cât ai încercat tu, mor oameni. Dar aici, bine, aici simulează primul război mondial. Ce-mi dă vibe mie. Stați să mă spăl pe ecran, pe față adică. Încă dacă nu dispeli pe față nu mai vezi nica pe ecran. Păi vă dați seama să stai în frigul. Pentru că, na, războaiele poate să țină mulți ani. 10 ani, 5 ani, mulți ani poate să țină un război. Să fiu cu voi. Deci un război poate să țină foarte mult, dar în timp, poate războiul ăla poate să fii să supraviețuiești tu războiul. Vă dați seama câte secheli poți să ieși într-un război. Adică, fiind vorba, stai și sechelizezi acolo, adică într-un fel. Cam asta e răul la un război. Să și sechelizezi, vezi oameni cum omori și tu oameni la timpul tău, care nu ți-o greșit cu nimic, ca pe urmă. Aici și vina cine conduce anumite țară sau anumite, da, anumite țări sau așa, e vina și lor. Și tu doar pentru niște pământuri, doar. Cam asta e, din păcate, cam asta e realitatea, să zic. Mamă, dar ce mă zburdă asta cu ecranul, mamă, deci chiar e puternic artileria asta. Uite, deci, în timp ce îmi crește barba, adică în halul de realistic e jocul. Adică arată că în timp îmi crește barba datorită că am stat mult în război.
Ce mă pot să fac? Bine, am făcut față, dar aș vrea să mă lăs omorât și pe aia să mă joc eu 8 schembra, să aștept eu 8 schembra, să mă aleg și alt loc din muncă, adică alt loc. Să-mi aleg și eu alt mod de a fi. Că dacă sunt numai de ăsta, pe aia văd clipul plictisitor. Deci, poți să fii și de ăsta care trage la artilerie, poți să-ți alegi tu. Deci acum o să mă joc eu cumva 8 schembra ca să mor și ca să mă voi face altfel din militar. Așteptat. Bă, acum când mă gândesc că în altă vremuri, dacă nu deduce la război, erai obligat. Adică chiar asta e destul de nasol dacă te gândești. Că dacă nu doreai să te duci la război, erai obligat. Erai obligat, nu făceai mofturi. Nu cum e că acum în prezent toată lumea face mofturi. Erai obligat, frate, nu de că vrei sau nu vrei, bă, erai obligat pe atunci. Acum când mă gândesc că atunci erai și obligat ca om. Bine, pe telefon să știți că e mult mai greu țin faza asta cu pușcatul și cu ținutul armei. Pe calculator e ceva mai, pe telefon e ceva mai ușor, să știți. Și văd. Nu am țintă. Asta mă va dă un minus mie. Și e destul din nașpa că bine, acum e noroc, avem noroc că suntem în primul război mondial, nu avem arme automate. Deci în al doilea, dacă ar fi un joc cu al doilea război mondial, cum o să fie? Bun, adică să... Bine, hai să mergem așa din... Bă. Bine, nu e inteligență să stai aici. Trebuie să stai aici ascuns. Ce-o cască cuiva. Nu cred că pot. Nu. M-a explodat în față. Nu mai am o mână. Wow! Bă, nu mă așteptam să fie în halul ăsta de realistic jocul ăsta. Nu mai am o mână și datorită că nu mai am o mână, mor. Mi se ia din viață. Bă, asta chiar e realistic jocul. Asta face chiar jocul mai realist în faza asta. Dar e nașpa că vrei și tu să faci un... vrei și tu să joci normal și mori, explodezi una care e o bombă fără să faci nimic. Și bine. Bă, am mână de lemn. Zici că-s ca la pirații acum. Da, adică în timp ce pățești accidente, caracterul tău începe să aibă... Deci dacă supraviețuiești tu în meciul, tu cumva începi să ai niște defecte mici. A trebuit să stăm aici, aici ascunși mai bine. Nu știu nu cred că pot să dau crouch în jocul ăsta. Uite, cineva a murit acolo, știi, i s-a descompus caracterul într-un fel. Hai că în halul de realism e jocul. Din păcate nu putem să... Nu văd deloc inamicii. Nu știu. Uite, deja am văzut. Aoleu, cât s-o venit, bă, nu mai văd nimica de ăștia, să bag toți în fața ta și nu vei. Mamă, acum mi s-a explodat și ecranul. Deci am mână de lemn. Am vrut să împușc. Mă, dar ce... Bă! Nu, e o fază de aia că vin toți în viteză și nu ai cum să tragi în toți în același timp. Deci, hai să mai așteptăm, stați-o la că să mai aștept să vedem ce mă mai fac. Bun, hai să ne automatic, medic, shooter. Hai să mă fac shooter. Select. Da, poți să-ți alegi și un skin. Eu am doar pe ăsta cu British. Dar bine, dacă m-aș mai juca mai mult, pot să am și skin-ul cu Rusia, cum vă juca și din Imperiul Rus. Chiar l-aș dori, sincer. Pe că, pe la urmă, canalul are treabă cu Rusia și a trebuit să am chestii cu Rusia, pe la urmă. Tot că nu mă bag în conflictele astea din prezent, totuși, nu prea mă... să sniperist! Vă vedeți că e mai mișto ca sniperist, că... ăla e ceva turc, cred. Sau e în Arabia Saudită. Vine în controlul Austro-Ungare. Să zicem, sau a Marii Britanii, nu mai știu. Da, am auzit avioane. Au murit toți ăia de acolo. Mi-o țintit și nu... Trebuie să ai o strategie cu jocul ăsta.
O să fie destul de greu cu sniperul. Pentru că NPC-ul lasă să se mișcă destul de repede. Și nu știu dacă am țintă, asta-i treaba. Target. Am și un cuțit. Vă dați seama că toți oamenii ăștia aici sunt nevinovați. Adică, bine, e doar joc, e un joc doar, dar în viața reală, niște oameni care ori au familie, ori sunt tineri, care au fost obligați și simplu să ducă într-un război care dânsii, bro, n-au ce treabă. Nu, adică cam asta e nasol într-un război. Mor oameni nevinovați. Mie aici doar un joc, asta că încă o repet. Dar totuși e nasol când îi gândești. Și acolo este echipa aversă. Nu poți să te duci tot la ei. Adică nu știu dacă există treburi de astea să te avansezi la ei în bază. Chiar nu știu. Dar cred că există și pe atunci avansurile astea tâmpite, care erai obligat de generali să te duci sau șefii tăi. Mie și echipa aversă dă cu artilerie. Nu vă pe niciunul, că acolo e făcut anume să ai cum îi zici? Uli. Bine, hai să ne cărcăm ăla, că am tras acolo un lac în gol. Și acum ține arma și începem să văd, suntem armați. Da, bine că de bași tu nu văd nimica de ăla. Văd dinamici. Bă, nu mai văd nimic în fața ecranului. Am F, ori și simplu ecranul murdă. O, nu! Vai, cât s-o venit... Fără dacă nu o să mai înțelegeți nimic în ecran. Dar, simplu sunt atacat de dinamici. M-a omorât. Deci mă omoră la final. Hai să vedem câți oameni am omorât până acum. 10, wow! Deci să omor 10 oameni destul de oribil. Deci, da. Cam atât pe acest episod, fraților. Nu uitați de like-ul ăla și da. Mi-am cam schimbat aplicațiile de editat, deci sper că dacă vedeți videoclipurile să fiu iarăși o leacă mai bune decât celelalte. De data asta mi-am schimbat, cer să-mi schimb aplicația de editat foarte mult, deci da. Nu uitați de like, fraților.